Salutare! Suntem la Casa Verde. Astăzi e un proiect grandios cu viziuni mărețe pentru anul 2024. Este vorbă populară, o zi de primăvară hrănește un an întreg. La noi o să fie o zi de iarnă, hrănește un an întreg. Aici am un sac plin cu sămânță de ginkgo biloba. Le pun la stratificat în perlit pentru o perioadă de